Dezlănțuie dragonii să-mi stârpească iubirea, căci eu nu sunt demnă să-ți-o port. S-o roadă pe toată, dar repede neștire, căci nu cred că o merit. Iubirea nu-i de mine. Iubirea-i ceva sacru, ceva ce greu se naște, iar eu cu mintea-mi puerilă, cu mintea-mi proastă și needucată, cal pe pământul sfânt și o scârbesc pe toată. Merit pedeapsă chiar prin înlănțuire, să mușc, să plâng, să țip, să urlu din iubire, să simt cum pieptul tremură de frică, că ce trăiesc acum cândva va fi risipă. Tu, dragon, de vrei să-mi fii stăpân, eu n-am să fac nimic, nu am să mă opun. Cu frânghii de metal, tu când mă vei lega, adu-ți aminte doar, pe veci voi fi a ta.